sau o sticlă simplă de plastic. De obicei, oamenii aleg să mă arunce pe jos. Dar câteodată Cineva pune un strop de creativitate. și așa eu devin... Hei, o minge de fotbal! Sau ceva mai romantic. Duceți-mă la fotbal, vă rog. Cu timpul, eu nu mai sunt o sticlă simplă. Eu sunt o unealtă. Dar totuși, oamenii aleg pur și simplu să mă arunce. Parcă aș fi ceva fără suflet. Ei numai, că nu înțeleg. Ei cum m-au lăsat acolo. Eu tot acolo o să rămân și următorii 400 de ani. Fii mai creativ și reciclează împreună cu Centrul de Excelență în Economie și Finanță. Vet for Green, din inima CEF pentru infrastructură sustenabilă în învățământul profesional tehnic.